Mhm. Habar. Ok, deci filmăm, deci salutare toată lumea. Eu sunt Great Soul și asta aș vrea să fac. Ce se vede? Cred că acum cât mă conectez, ok. Sper că nu vedeți. Ok. Validează. Asta un episod de Transformers. Ok. Așa, să termin. Cât asta e joc, acum eu nu joc și am de așteptat un minut și ceva. Băi, direct cum se vedea, era și în topul jocurilor mele de pe Steam. Adică în topul jocurilor mele, jocurile care le-am eu pe Steam, dacă nu știți. Era jocul ăsta Transformers, aveam și eu parcă 100 și ceva de minute jucate, am și eu nivel 9 și am să facem și noi un episod. Ok, cât mai este mie, sunt 15 secunde, 14, 30, ok, de-abia știu și eu să joc, eu tot șaman, nivelul 125. Îmi dau seama că tot jucat. Aoleu, eu șaman, manilor, șaman pentru... Ba nu, nu șaman. Ba șaman? Păi eu sunt mort. Păi eu sunt mort. Să puțin să reglez, da. Ia, mă fac asta închisnat. Și încă o dată. Gata, hai că mă enervez de acum. I don't know. What? Uite, avem și aici un cadouaș foarte frumos. Era bolan, miraculos, cum vreți. Zicem, ok, se termină apa. Eu... gata, nu șaman, ia uite. Nu mă duc. Atunci mai am și eu scuții frumoase acolo. Și... Bam, dansăm. Dacă mă vedeți, uitați-mă aici. Aha. Bă, piatră hârtie fără. Hai, cineva? Nimeni? De piatră hârtie. Hai, te ține? Hai mă. Praf. Ce cu voi? Am uitat de timp, frate. Asta e mapă din freerun, aici e cu timp, cred. Că aici totul. Stai. Stai, nu știam că se întâmplă asta. Stai că nu mă văd. Aha, uite-mă. Nu! Bă, fix. Ăsta e freerun. Speedrun. Stai, nu freerun, doamne. Îmi pare rău. Ating microfon. Vale, știu ce era asta și cum. Uite, mor că îl răpuțarii. Ok, nu știu, până la 10 minute, 15 minute. Stai, sper că mă auzi solitare. Poate trebuie să vorbesc și mai tare. Bă, început. Am brânzică, hava. Trebuie să rămân înapoi sus. Șamanul are nivel 7. Păi... 87. Hai bă, că ar trebui știi, din teleport. Aha, bravo. Sunt nivel... 10 ani. Parcă aveam 9 sau 2. Bă, stai puțin, aveam nivel 12. De ce nu s-a resetat scorul? Puteam să... Da... Că e echilibrată. Nu e echilibrată. Nu. Nu te dă. Nu. Căzut băiat. Ok, toți am căzut. Nu să v-aș recomanda. Nu să. Și eu că bărusan, ia. Aha, așa, dansează.
vrea să mai jucat jocul vreodată. Vi recomand, este un joc tare caterincă, e șmecher, îmi place. Eu am murit. Uite șaman cum zboară. Și prieteni, ia uite cum faci, ia uitați, ia uitați. Să-i dau mașul ca să nu vă încurce. Băi, a făcut bine. A făcut destul de bine, să știi. Știi, joace destul de bine fetița asta. Sau băiatul. Wow, Max Infinite 77. Wow. Băi, a lăsat o... Băi, destul de bună. Hai, rapid, mă duc în partea asta că este cadou. Haide. Nu. Hai ce... Nu fac. Se rupe asta se rupe imediat. Nu știu ce. E de subt. Bă, stai că nu-i. A murit șamanul, e clar. Hai, fă fasol. Ceva, parcă văd că nu mor pe toți. Bă, după când te vede asta, că am și un cadou. Wow, haide unul, pune unul. Și... Dansează, haide. O să mai jucăm un meci după ăsta. Da. Bere, vin. De fapt... Da, îmi par rău, sper că n-ați auzit nimica. Am pus pauză, trebuit unii cineva. Deci, da, o să mai jucăm o rundă sau două după asta și apoi să închid. Vreau să închid acum, dar hai să mai jucăm o rundă să nu ziceți că sunt rău cu voi. Bă, Berde, nu să-mi ia ceva ironțit, parcă vreau ceva. Bere. Am revenit la fix, când încep să mai... O să... Așa, haide. Stai, nu vreau să scriu mică, haide. Urcă. Haide. Spamez butonul ăsta, frate. Haide. Ui. Gata, hai. Băi. Hai, gata, mă duc și eu. Urcă. Nu trece. Da, de ce nu merită cadou? Bă, vreau aceea. Frate, e frică. Rapid, du-te. Și... Bam, gata, bă. Sam. Mănânc și ceva cu mine. Mănânc mâncare eu. Sper că nu vă spărați. Mănânc un fel de, nu știu cum să-i zic, rugladă, cașcaval, cașcaval, dar nu cu ciocolată. Migdale. Cred că o să mai jucăm un moment după asta sau două și o să închidem. Ce bunic. Chiar ce bunic. Extinct.